Salutare! Bine ai venit la o nouă ediție de Crypto aici. Eu sunt Ioana Pascal și astăzi, din păcate, nu vin cu vești bune. Ce să facem? Nu tot în viață este roz. Poate vă întrebați ce am pregătit pentru voi. În acest video vom explora în detaliu evenimentele dramatice din piețele bursiere globale din ultima perioadă. Vom analiza prăbușirea istorică a pieței bursiere japoneze, care a înregistrat cea mai mare scădere din 1987 încoace. Nici nu eram născută. Și pierderile uriașe de peste 2 trilioane de dolari suferite pe piețele bursiere din SUA. În acest video vom discuta totodată cauzele care au condus la aceste prăbușiri, inclusiv datele economice dezamăgitoare din SUA, mișcările piețelor și reacțiile politice. Vom examina impactul acestor evenimente asupra economiei globale și cum afectează aceasta piețele financiare din întreaga lume. De asemenea, vom aborda reacțiile autorităților financiare și posibilele măsuri pe care le-ar putea lua pentru a stabiliza puțin piețele. Chiar dacă sunt vești negative, important este să fii la curent și să te pregătești pentru orice. Așadar, rămâi cu mine pentru a afla toate acestea. Luni, 5/8/2024, indicele Nikkei a închis cu 12,4% mai jos, înregistrând cea mai mare scădere procentuală într-o singură zi din octombrie 1987. Pierderea de 4,451 de puncte a fost cel mai mare declin în termen de puncte, declanșând un val de vânzări pe piețele globale. Toate piețele mari din Asia, Europa și SUA au avut pierderi semnificative. Wall Street a suferit de asemenea pierderi considerabile, cu toți cei 3 indici majori scăzând din cauza temerilor că economia americană încetinește mai repede decât se așteaptă piața. Dar poate te întrebi și tu de ce au avut loc aceste scăderi. Iată câteva dintre principalii factori care au contribuit la aceste scăderi bruște pe piața globală. 1. Creșterea neașteptată a ratei șomajului în SUA. Scăderea inițială a piețelor bursiere din întreaga lume a fost declanșată de publicarea unor date dezamăgitoare privind ocuparea forței din muncă în SUA. Pentru luna iulie, rata șomajului a crescut, alimentând temeri că cea mai mare economie a lumii, așa cum toată lumea o consideră pe SUA, ar putea intra într-o recesiune. Aceste temeri au avut un efect de undă asupra piețelor globale, incluzând Japonia, determinând investitorii să-și retragă capitalul din acțiuni și să îl direcționeze către active mai sigure. 2. Supraevaluarea acțiunilor tehnologice. Un alt factor important a fost îngrijorarea că acțiunile marilor companii tehnologice, în special cele care investesc masiv în inteligența artificială, au fost supraevaluate. Pe măsură ce investitorii au început să reevalueze aceste companii, au apărut presiuni suplimentare asupra piețelor bursiere, unde multe companii au legături strânse cu sectorul tehnologic global. 3. Întărirea ienului japonez. Moneda Japoniei s-a întărit semnificativ față de dolarul american după ce Banca Japoniei a majorat ratele dobânzilor săptămâna trecută. Un ien mai puternic face ca exporturile japoneze să fie mai scumpe și mai puțin competitive pe piața globală, afectând negativ profiturile companiilor japoneze. Acest lucru a dus la o scădere a prețurilor acțiunilor acestor companii, contribuind la declinul general al indicele Nikkei 225. 4. Inflația și contracția economică. Inflația în Japonia a crescut mai mult decât se aștepta în iunie, iar economia s-a contractat în primele 3 luni ale anului. Aceste evoluții au amplificat temerile investitorilor cu privire la perspectivele economice ale Japoniei, determinându-i să își reducă expunerea la acțiunile japoneze. 5. Volatilitatea globală și tensiunile legate de alegerile din SUA. Volatilitatea recentă a piețelor a alimentat
tensiunea legată de alegerile din SUA. Piețele financiare detestă incertitudinile, iar incertitudinile politice majore pot amplifica volatilitatea. Marți, 6/8/2024, acțiunile japoneze au cunoscut o revenire spectaculoasă, recuperând o parte din pierderile istorice înregistrate în ziua precedentă. Indicele de referință Nikkei 225 a încheiat ziua cu o creștere de 10%, în timp ce indicele mai larg Topix a crescut cu aproximativ 9%. Această revenire a avut un efect de undă pozitiv în întreaga regiune asiatică. În Coreea de Sud, indicele Kospi a înregistrat o creștere de 3,3%, în timp ce în piața din Taiwan a recuperat 3,4%. Neil Newman, șeful strategiei la Astris Advisory în Tokyo, a explicat pentru CNN că această revenire este tipică după o prăbușire a pieței. El a subliniat că fundamentele economiei rămân solide și că economia japoneză nu prezintă semne de abandonare a acțiunilor japoneze. Cu toate acestea, volatilitatea pe termen scurt rămâne ridicată, în contextul în care piața consideră că dolarul american nu s-a stabilizat încă față de yenul japonez. Analiștii de la UBS Chief Investment Office au avertizat într-un raport de cercetare că este prea devreme pentru a concluziona că piața japoneză a atins un minim. Ei au sugerat că o recuperare semnificativă ar putea avea loc abia după raportarea câștigurilor pe prima jumătate a anului, în octombrie, sau chiar după alegerile prezidențiale din SUA din noiembrie. Banca Japoniei a crescut miercuri ratele dobânzilor pentru a doua oară în acest an și a anunțat planuri de reducere a achizițiilor de obligațiuni. Traderii se așteptau la aceste noi creșteri ale ratelor în acest an, în încercarea de a controla inflația. Aceste măsuri au fost necesare pentru a contracara costurile ridicate ale materialelor prime și energiei, exacerbate de yenul slab. Newman a menționat că decizia băncii centrale a fost digerată, dar persistă îngrijorări. El a subliniat că marele semne de întrebare rămân dacă Banca Japoniei va continua cu o altă creștere a ratei, în ciuda criticilor din presă. El crede că Banca Centrală va urma acest curs și nu va influența opinia publică sau presa. Primul ministru japonez a subliniat importanța evaluărilor calme ale situației de pe piață și a oferit o perspectivă optimistă pentru economie. El a menționat creșterea salariilor reale ajustate pentru inflație pentru prima dată în mai mult de 2 ani în luna iunie, considerând acest fapt un semn pozitiv pentru economia țării. Prăbușirea pieței japoneze a avut un impact semnificativ și asupra piețelor globale. În Statele Unite, toți cei 3 mari indici bursieri au înregistrat scăderi importante din cauza temerilor legate de o încetinire a economiei americane. Wall Street a fost puternic afectat, iar S&P 500 și Nasdaq au oferit o imagine de revenire în orele de după închiderea sesiunii principale de tranzacționare. Temerile privind o recesiune în economia americană și lichidarea rapidă a tranzacțiilor de tip carry trade, implicând yenul, au declanșat o spirală descendentă pe piețele globale. Analiștii de la Moody's Analytics au subliniat că o mare parte din scăderea pieței reflectă îngrijorările că SUA ar putea intra într-o recesiune. De asemenea, acțiunile tehnologice legate de AI au suferit pierderi, impactând evaluările acțiunilor din Taiwan și Coreea de Sud, unde producătorii de chipuri furnizează cea mai mare parte a semiconductorilor de înaltă performanță utilizați în aplicațiile AI. Cum am spus și mai devreme, nu doar bursa din Japonia a avut de suferit. În acea zi, piețele bursiere din Statele Unite au avut o prăbușire semnificativă, pierzând peste 2 trilioane de dolari din capitalizare de piață într-o singură sesiune. Această scădere a fost declanșată de temerile crescând privind încetinirea economiei americane, accentuate de un raport dezamăgitor al locurilor de muncă publicat vineri. Toți cei 3 indici majori de pe Wall Street au înregistrat scăderi substanțiale. Indicele Dow Jones a scăzut cu
1,034 puncte, echivalentul unei pierderi de 2,6%. S&P 500 a pierdut 4,25%, iar Nasdaq a avut pierdere de 6,3%. Aceasta a fost cea mai mare pierdere zilnică în procente pentru Dow și S&P 500 din 2022 încoace, când ciclul agresiv de creștere a ratelor de către Federal Reserve a dus la intrarea S&P 500 într-o piață de tip bear. Raportul dezamăgitor al locurilor de muncă din luna iulie a fost principalul factor declanșator al acestei prăbușiri. Economia americană a adăugat doar 114.000 de locuri de muncă, mult sub estimările economiștilor de 175.000, iar rata șomajului a crescut la 4,3% de la 4,1%. Aceste date au generat îngrijorări serioase privind capacitatea Rezervei Federale de a gestiona economia fără a provoca o recesiune. Gândiți-vă, o recesiune. În contextul acestei prăbușiri, investitorii și analiștii au cerut intervenții urgente din partea Rezervei Federale. Unii au sugerat necesitatea unei reduceri de urgență a ratelor de dobândă, similare cu măsurile luate la începutul pandemiei COVID-19. Cu toate acestea, oficialii Rezervei Federale au declarat că nu există în mandatul lor obligația de a asigura confortul pieței bursiere. Mary Daly, președintele Rezervei Federale din San Francisco, a recunoscut îngrijorările legate de deteriorarea economiei americane, dar a subliniat că datele actuale nu justifică încă o intervenție de urgență. Daly a sugerat că o reducere a ratei la următoarea ședință ar fi justificată, dar a refuzat să speculeze cu privire la dimensiunea acesteia. Volatilitatea a fost exacerbată de scăderile semnificative ale acțiunilor tehnologice legate de inteligența artificială. Acțiunile companiilor de tehnologie de vârf, cunoscute sub numele de Magnificent Seven, au suferit pierderi semnificative. Nvidia, liderul de domeniu AI, a înregistrat o scădere de 7,3%, în timp ce acțiunile Apple au scăzut cu 6,4%, după ce Warren Buffett și-a redus semnificativ deținerile în companie. Prăbușirea pieței bursiere americane subliniază vulnerabilitatea economiei globale la șocuri neașteptate și importanța politicilor monetare adecvate. Profesorul Siegel de la Wharton solicită o reducere de 1,5% a ratei dobânzii de către Rezerva Federală pentru a stabiliza economia. Acesta propune o reducere inițială de 0,75% într-o întâlnire de urgență și o altă reducere de 0,75% în cadrul ședinței programate în septembrie. Haideți să urmărim un video în care profesorul face această declarație. We've talked about quite a bit. It was down in the low teens, up 26 points a day. It's been over 50 at one point, 49, 80, and earlier Tom Lee said when we see the VIX peak and maybe come down a little, that could indicate some type of bottoming. Joining us now is Jeremy Siegel, Professor Emeritus of Finance at University of Pennsylvania's Wharton School of Business, Chief Economist at Wisdom Tree. Jeremy, I hate, you probably aren't happy to say I told you so either, given what we're witnessing. But you thought the Fed was staying at, once again, for the second time, staying at the party too long and too restrictive. Absolutely. And, this may surprise people. I'm calling for 75 basis point emergency cut in the Fed funds rate with another 75 basis point cut indicated for next month at the September meeting. And that's minimum. The Fed funds rate right now should be somewhere between 3.5% and 4%. Let me give you very simple logic of my position here. At the June meeting, the Fed has said that the long run Fed funds rate, when inflation reached 2% and unemployment has come up to 4.2%, should be 2.8. That's the normal. 2.8 is the normal Fed funds rate.
Well, on Friday, we blew it across the employment number. We're at 4.3. That even argues for a lower one. Now, as far as inflation, we're at 2.5%. We've gone down 90% towards the target on the inflation rate. We've overshot the target on the employment. Those are the two targets explicitly mentioned by the Federal Reserve. All right, and how much have we moved the Fed funds rate? 0. That makes absolutely no sense whatsoever. În concluzie, recomandările profesorului reflectă gravitatea situației economiei actuale și nevoia de acțiune decisivă pentru a preveni o recesiune profundă. Reducerea agresivă a ratelor dobânzii ar putea oferi un impuls necesar pentru stabilizarea piețelor și restabilirea încrederii investitorilor. Aceste evenimente subliniază fragilitatea economiei globale și volatilitatea piețelor financiare în fața deciziilor politice și economice. Decizia Rezervei Federale de a nu reduce rata dobânzii a avut un efect de domino, exacerbând îngrijorările legate de o recesiune globală și declarând o serie de reacții negative în piețele financiare. Creșterea ratei șomajului în SUA, pierderile masive pe piețele bursiere și volatilitatea crescută a criptomonedelor sunt semnale clare ale unei perioade de incertitudine economică. Prin acest video sper că v-am oferit o perspectivă clară și detaliată asupra evenimentelor recente care au zguduit piețele bursiere globale. Am analizat prăbușirea dramatică a pieței bursiere din Japonia, pierderile peste 2 trilioane de dolari din SUA și impactul acestor evoluții asupra economiei globale. Dacă ați găsit acest video informativ și util, vă rog să dați un like, să vă abonați la canal pentru a nu rata alte videouri relevante și să apăsați clopoțelul pentru a primi notificări imediat ce publicăm ceva nou. De asemenea, nu uitați să lăsați un comentariu mai jos cu gândurile sau întrebările voastre, îmi face plăcere să le citesc și să vă răspund tuturor. Pe mine mă puteți urmări pe platforma X la Ioana Pascal pentru actualizări și discuții suplimentare despre piețele financiare și cripto. De asemenea, nu uitați să verificați linkurile utile din descriere. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și sper să ne revedem curând cu noi subiecte interesante, sper eu, cu informații mai pozitive decât cele prezentate în acest video. Până data viitoare, rămâneți informați, analizați cu atenție și investiți cu înțelepciune. Much love!